Irina, pentru dumneavoastră, m-a rugat cineva drag din familia dumneavoastră să vă scriu. Și iată, am să vă dedic această poezie frumoasă, cu dedicație specială, cu ocazia zilei de naștere. Ca astăzi s-a născut o stea, Ecaterina te-au numit. Blândă și gingășă erai, mult așteptatul copil. Fata tatei adorată, 5 copii în total, un băiat și 4 fete, de la Domnul cel mai frumos dar. Anii au trecut și tu mare te-ai făcut, dragostea ți-ai întâlnit, mare iubire ați avut. Ați jucat o nuntă mare și din fructul dragostei voastre o fetiță pe lume apare, dulce și foarte frumoasă. Erai cea mai fericită, că ești mamă, cuvântul mamă nu are înlocuire pe pământ, doar că începutul a fost o grea încercare, 3 luni ai stat la pat țintită. Dar tatăl viața ți-a salvat și pe picioare te-ai ridicat. Și uite, așa anii au trecut și fetița a crescut. 17 ani avea fetița când te-ai dus peste graniță. Ai plecat, tot ai lăsat, fete viitor să-i faci. Tare greu ți-a fost, prin păduri și râuri ai mers. Drumul lung, ai fost și închisă, dar Dumnezeu totuși există. Și pe tine te-a ajutat, calea mai departe ți-ai urmat. Oameni buni tu ai aflat, care mult te-au ajutat. Dar dorul de fetiță mare te chinuia mult pe mătale și după 3 ani de muncit, tu acasă ai revenit. Fata mare ai găsit, 20 de ani ca floare am florit, dar viața este foarte dură și iarăși ai plecat, mamă, în lume. Iarăși fetița ai lăsat, dar de data asta despărțirea mult n-a durat. Fetița la tine a venit și te-a făcut atât de fericită. Timpul nemilos trece și fetița se căsătorește. Frumoasă familie și-a făcut și mămică a devenit. 2 nepoții ți-a dăruit. Mereu ai fost lângă ea să o ajuți, dar destinul ne-a fost atât de crunt, căci noi la pământ am căzut. Ginerele a plecat în lumea celor drepți. Ne-a căzut tot cerul peste cap. Nici astăzi nu ne vine a crede. Și fetița mamei a rămas singură cu 2 copilași. Dar tu zi și noapte lângă ea ai stat, de la pământ ai ridicat-o. Din nou viață i-ai dat. Numai mama poate așa să facă. Ea acum înflorește și pentru tot îți mulțumește. Doamna Ecaterina, scuzați, vă rog frumos. Asta m-a ajutat mult. Asta fiica dumneavoastră m-a ajutat, de fapt. Ea mi-a povestit tot prin ce a trecut. Ea mi-a povestit un destin foarte greu, îmi cer scuze și vă compătimesc, nu știu cum să găsesc cuvinte potrivite. Eu plâng de emoții, da. De fericire. Totul de bine. Noi trebuie să mulțumesc, da. Domnul, că avem prieteni, avem sănătate și acum cresc nepoței. Da, totul va fi bine. Eu îmi cer scuze că am atins un moment foarte dureros din viața dumneavoastră și a fetei, dar eu vă încurajez, vă dau puteri și încerc să vă transmit măcar un pic de putere și de încurajare. Și am încă... Bravo, am încă ceva cuvinte. Astăzi sunteți... Eu mă bucur foarte mult și vreau încă 2 cuvinte. M-a rugat frumos Liliana și nepoței Daniel și Delia. Liliana m-a rugat încă ceva să vă spun tare important. 2 cuvinte din partea ei, chiar așa, cu cuvintele ei. Dragă și scumpă mama mea, mamică, vreau să-ți mulțumesc mult pentru viața ce mi-ai dat. Mulțumesc pentru lumina mea îndrumătoare. Ești bucuria sufletului meu. Ești soarele zilelor mele. Știu că adesea îți spun lucruri pe care nu vreau să le spun, dar apoi regret că te-am supărat și regretul este tare amar. Iartă-mă, scumpa mea mamă, îți mulțumesc pentru că ai fost cel mai mare ajutor al meu, umărul pe care am plâns, liniștea nervilor mei. Îți mulțumesc și mulțumesc lui Dumnezeu că te-a ales pe tine să fii mămica mea și bunicuța lui Daniel și Delia. La mulți ani, scumpa noastră mamă, te iubim nespus de mult. Scumpa mea, mulțumesc din suflet. Ea este lângă dumneavoastră, da? Mulțumesc foarte mult. Mi-ați adus o bucurie imensă în casă astăzi.
Eu vă mulțumesc mult, doamna Ecaterina, vă felicit din suflet. Este Liliana lângă dumneavoastră, da? Să o salut și pe ea. Liliana! Salut, scumpa! Liliana! Iată! Da, voi sunteți mai mulți! Liliana, salut! Cu drag, scumpa mea, fii tare! Fii tare, te încurajez din suflet, fii tare și totul va fi bine! Doamna Ecaterina! Da! Eu mulțumesc! Doamna Ecaterina, felicitarea nu s-a terminat, vreau să vă cânt! Vreau să vă cânt o melodie frumoasă! Sunteți la masă acolo mai mulți. Vreau să vă cânt o melodie pentru mama din partea fiicii dumneavoastră și a nepoțeilor. Un mesaj frumos a sunat pentru dumneavoastră, dar va răsuna și un cântec. Scuzați că vă fur din timp. Un pic, un pic, nu vă cânt mult. O strof și refren și o să stați cu toți la masă. Cine cu drag te-a legănat? În brațe cine te-a purtat? Cine de mic somnul ți-a vegheat? Când ai căzut, te-ai ridicat, durerea cinți-a alinat, cu tine împreună lăcrimat. Când primii pași ai încercat, pe cine întâi tu ai strigat, lângă ea de frică ai uitat. Ea toată viața și-a jertfit pentru copilul ei iubit, rugându-se să fie fericit. Spune-mi dacă știi mai bine, al cui dor e mai greu pe lume, cine noaptea zi o face pentru tine? Cine mereu grijă-ți poartă, orice greșeală cine-ți iartă și cine o viață te așteaptă? Decât mama, dumneavoastră, doamna Ecaterina. Bine ți-a fost, s-a bucurat, de rău ți-a fost, s-a întristat, tot ce-a avut mai bun ție ți-a dat. Acum că anii au trecut, nimic în schimb nu ți-a cerut, decât mai des să vii tu pe la ea. Spune-mi dacă știi mai bine, al cui dor e mai greu pe lume, cine noaptea zi o face pentru tine? Cine mereu grijă-ți poartă, orice greșeală cine-ți iartă și cine o viață te așteaptă? Numai mama! O zi bună, doamna Ecaterina, vă las sărbătoriți! O zi bună, scuzați-mă! La revedere! Îmbrățișare! Îmbrățișare și eu vă transmit o îmbrățișare și numai bine! La revedere! Da! Îmi pare rău că am atins poate unele momente dureroase, sensibile, dar așa m-a rugat Liliana să scriu. Așa a formulat povestea și îi doresc curaj. Liliana, fii tare, fii puternică și mămica ta la fel este lângă tine, nu ai pierdut tot. Ți-a rămas cea care ți-a dat viață și copilașii deja. Fii tare, fii puternic, încearcă să uiți. Este imposibil de uitat, dar trebuie să poți pentru viitorul copiilor și pentru mama ta care se bucură pentru tine. Doamna Ecaterina, felicitări încă o dată, la mulți ani și numai bine vă doresc. Sunteți o doamnă extraordinară, puternic și foarte, foarte se vede că sunteți curajoasă și totodată atât de bună și sensibilă. La mulți ani! La mulți ani și sărbătoare frumoasă vă doresc!